Când ești înșelat ca bărbat, pierzi totul. Pe când ca fată, nu prea pierzi mai nimic. Să luăm un exemplu, te înșeală bărbatul, te duci la prietenele tale, plângeți puțin, sunteți supărate, nervoase, îl înjurați pe ăla, vai ce porc handicapat, nenorocit, e un bou, știam că așa o să se întâmple, dai papucii, ok, și poate după aceea vă împăcați, în general. În schimb, dacă ți se întâmplă asta ca bărbat și le zici prietenilor tăi despre chestia asta, reacția lor o să fie gen... Auci. Pe lângă durerea ta personală, care să nu o menționăm aici, ți-ai pierdut respectul, statutul. Cum poți să mai fii tu văzut ca un om integru, un om normal după chestia asta? Și nu mai spun dacă o iei înapoi. Tu ai fost înșelat ca bărbat și te-ai și împăcat cu ea. Cum pot eu să mă mai uit la tine, să te mai iau în serios ca om? Ca om. Cum pot eu să mai vorbesc, să mă uit în ochii tăi, să glumesc, să fac o glumă cu tine și să te respect? Cum pot să mai fac un business cu tine, o nebunie, o chestie, o negociere, orice, să fii amici măcar. Băi, când eu știu că ăla i-a dat-o lui aia, fiind nevastă ta, și tu ai mai și luat-o înapoi, poate, nu mai ai niciun soi de statut în societate. Nu mai ai absolut deloc, pe lângă durerea ta personală. Repet, că ai un ego mult mai mare, ți-a rănit toate sentimentele posibile, ți-a rănit tot ego-ul pe care îl aveai, te distruge, pentru că ea este reflexia ta în societate. Iar invers, când ea poate te iartă și rămâne cu tine, bravo, de majoritatea oamenilor va fi văzută, wow, aia e o fată loială, bă, a trecut și peste chestia aia și în loc să le dea o șansă la 500.000 de bărbați, îi dăm mai multe ăluia. Așa e văzută treaba. Pe când invers nu. Niciodată nu o să te uiți la un bărbat și o să fii, bine mă, ai luat-o înapoi, mai iau de 20 de ori, hai să-i dăm tot și o mai iei în continuare, că așa trebuie. Sunt pur și simplu niște diferențe reale care există. Ce zic și eu.